Inspectoratul pentru situații de urgență Drobeta al județului Mehedinți face angajări. Este vorba despre organizarea unui concurs în vederea ocupării unui post de personal contractual. Postul de îngrijitor este prevăzut cu un contract individual de muncă pe durată nedeterminată în cadrul serviciului logistic, compartimentul patrimoniu imobiliar, echipa de întreținere și reparații mobile. Pentru a participa la concurs, persoanele interesate trebuie să își depună dosarul de recrutare la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți organizează concurs în vederea ocupării unui post de personal contractual. Postul de îngrijitor este prevăzut cu contract individual de muncă pe durată nedeterminată în cadrul serviciului logistic, compartimentul patrimoniu imobiliar. Dosarele de concurs se depun la sediul unității noastre din strada Portului numărul 2 până la data de 15 noiembrie inclusiv, în zilele lucrătoare, în intervalul orar 9-15. Mai multe informații persoanele interesate pot obține accesând site-ul unității www.isumehedinți.ro, secțiunea carieră, dar și la vizierul unității. Concursul se va desfășura la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Drobeta al județului Mehedinți din strada Portului numărul 2 și va cuprinde 3 etape, precum selecția dosarelor de înscriere, proba scrisă și interviul. Pentru a participa la concurs, la data susținerii probelor, cei interesați trebuie să prezinte certificatul verde.